Brigitte Pastrama a anunțat recent într-un mesaj pe care l-a publicat în mediul online că își vinde casa din Pipera. A cumpărat locuința în urmă cu câțiva ani și a investit o sumă uriașă în amenajare și recondiționare. Vila impunătoare are 3 etaje, 5 dormitoare și o grădină generosă cu piscină. Proprietar: vând vila cu 5 dormitoare și 4 băi, suprafață totală 420 de metri pătrați. Vila are 3 etaje, camera tehnică cu bucătărie de serviciu, piscină exterioară, jacuzzi exterior, șemineu exterior pe lemne, 2 garaje. Suprafață teren 530 metri pătrați. Prețul este de 840.000, a transmis Brigitte Pastrama. Bruneta a publicat și câteva fotografii din interior. Livingul, care este foarte mare, este decorat cu o canapea albă, dar și un televizor de mari dimensiuni. De asemenea, dormitoarele au paturi generoase și alte obiecte de mobilier. Curtea exterioară este amenajată cu piscină, jacuzzi, zonă de relaxare, zonă de luat masa, dar și un foișor. Brigitte Pastrama a dezvăluit în cadrul unui interviu mai vechi că a luat decizia de a se muta în Dubai pentru binele copiilor ei. Regulile comunității de acolo sunt foarte stricte, mai ales în ceea ce privește alcoolul și drogurile. Bruneta își dorește ca cei 2 copii ai ei să crească într-un mediu sigur și sănătos. Când am intrat în acea țară, ca turist, m-a întâmpinat un mesaj care îmi spunea să nu transportăm pentru nimeni niciun bagaj. Pentru că dacă deținem droguri, asupra noastră pedeapsa este capitală. Până la 21 de ani nu se vinde alcool. Alcoolul se vinde doar în baza anumitor permise de alcool. Este o țară foarte sigură din punct de vedere al acestor substanțe și alcoolului. În acest moment, copilul meu nu are un factor de decizie foarte important și este influențat de anturaj. Acolo nu există anturaje care să consume așa ceva. Viața în Dubai este foarte sigură. Vă mulțumesc că ați privit până la final și vă rog să vă abonați la canal pentru a vedea mai multe știri de acest gen.